porque claro, como se paga mucho más que nervios, yo estoy estudiando. Deci avem catedrală, biserică cu patrona Valenciei, sediul guvernului și clădina guvernului și aici, unde sunt toate cele menționate, avem La Poeria. Știu că v-am mai arătat, dar mi se pare interesant. Sunt tradiționaliști valencienii și cu toate astea, iată. Uno es para la general y otro para los otros. Cam atât din